Urcăm puțin la categoria 65 de kilograme. Primul intră brăidanul Valentin Mavrodin. Tânărul samurai este numele său de ring. Dorotin Brăi la clubul pentru care luptă este antrenat de Dorel Beșleag. Puși de 18 ani, 1,75 m înălțime, 3 meciuri dintre care două dintre lupte câștigate. Alexandru Popescu sau Iron Alex, brașovean, Anastasescu Tyson Style este clubul pentru care luptă, Andrei Anastasescu cel care îl pregătește și el tot 18 ani, două lupte, una câștigată, cealaltă pierdută pentru Alexandru Popescu. Întârzi un pic, să prindă poate ritmul melodiei mai bine. Iată-l așadar pe Alexandru Popescu, Brașov. Alți doi băieți aflați la început de drum în această meserie de lupușoară, unde nimeni nu-ți face niciun cadou. Coloseum a început acum 6 ani, în noiembrie 2016, cu o gală la Ploiești. Și au fost și gale la care au venit și 10.000 de oameni. A fost gala de la Cluj, din BT Arena, unde main eventul a fost meciul dintre Ghiță și Poturac. S-au mai strâns 1.000 de oameni la Ploiești, pe stadionul Ioană, sau 5.000 de oameni în sala polivalentă din București. Au fost însă și meciuri în pandemie, care nu prea a avut cum să fie spectatori, care asistența a lipsit cu desăvârșire. Acum luptătorul din colțul roșu este vorba de Alexandru Popescu. Primul a fost Valentin Mavrodin. E a doua luptă acestei gale. Prima a fost una senzațională, aș putea spune. Chiar pentru început de gală să ai un astfel de meci e mare lucru. Hai să vedem ce se întâmplă în cea de-a doua bătaie de astăzi. Acesta este Valentin Mavrodin, tânărul samurai, așadar. Din nou doi tineri. You know the rules, you follow my instruction. I say break is break, I say stop is stop, fight. Regulile de bază sunt Judge. Repede spuse de arbitru și fight. Start cea de-a doua luptă. Mavrodin așadar cu shortul alb. Începe bine, lovitură joasă de picior, dar iată ce dreaptă bună are acolo Alexandru Popescu. Bine blocat în gardă Popescu. A fost boxer în Brașov, Alexandru Popescu, și cred că se observă după gardă. El sigur că îl văd încercând să evite lupta pe picioare și încercând să dea drumul la brațe. Să vedem dacă va reuși să-și termine adversarul pe brațe, pentru că altfel lucrurile sunt dificile pentru orice boxer care e lovit puternic la picioare. Bună dreaptă și încă o dată croșeu, repetată lovitura.
Foarte bună seria. Popescu pune multă forță pe aceste lovituri, numai că Mavrodina are răspunsuri bune, lovituri cu genunchiul. Bună eschivă, dar greu să stai acolo în centrul ringului. Și Mavrodina are răspunsuri potrivite, arătându-se destul de bun în lupta pe brațe și având în plus loviturile de picioare. Bună dreaptă Mavrodin, care lovește, iată-l acum și cu piciorul. Frumoasă și lupta asta, bine începută. Nu face pasul înapoi Mavrodin, stă blocat și răspunde cu lovituri atunci când este cazul. Lucru care dă un plus de frumusețe, de spectacol acestei lupte. Se vede că Popescu suferă, aș spune, la fiecare lovitură de picior adversarului. A încercat și el o lovitură joasă. Dreaptă excelentă Mavrodin, cu scădere de nivel. Continuă cu o lovitură joasă de picior. Popescu încearcă să-și controleze atacul. Încă o dreaptă excelent aruncat. Are mai mare viteză decât adversarul său. Dar ce frumoasă fentă și lovitură înaltă de picior pentru Mavrodin. Lovituri în blocaj aici Popescu. Excelentă lovitură de picior Mavrodin. Să vedem ce se întâmplă acolo. Proteza i-a sărit lui Popescu. Câtă forță pun cei doi pe lovituri în startul acestui meci. Fight! Excelentă stânga, aruncată cu mare viteză de Popescu. Mavrodin își ia în brațe adversarul. Oh, ce greșeală a lui Popescu, care este trântit la podea de această lovitură de stânga. Nu știu ce a fost în capul său. Trebuie să te protejezi tot timpul. Sigur, meciul nu se va termina aici, dar numărătoarea asta ar putea să conteze enorm în luptă. Mavrodin își lovește din nou adversarul. Popescu se aruncă disperat asupra acestuia. E o bătaie, e ca în șapte păcate aici. Cine bănuia că vom avea parte de un final de rundă atât de intens, atât de bine lovește Mavrodin, surprinzându-și practic adversarul. Ho, ce lovituri! Publicul s-a trezit și el parcă nu înțeleg de ce Alexandru Popescu era cu spatele către adversarul său când acesta putea să lovească și nu a ezitat deloc să o facă. O primă luptă echilibrată s-a transformat într-un final de rundă dominat de Mavrodin. Foarte bună seria lui Mavrodin, dar aș fi vrut să văd numărătoarea aici, pentru că stânga aia mi s-a părut a fi năucitoare. Antrenorului nu-i bine să creadă că luptătorul său a fost atât de neatent. Stop fight, ok? Opriți-vă doar la stop, ar fi ideea pe care arbitrul o repetă acum. Fight! Runda a doua așadar, după una foarte spectaculoasă. Mavrodin încearcă să domine încă din început. Iată-l și pe brațe lucrează frumos. Alexandru Popescu a recepționat ceva lovituri, dar nu renunță să se ducă în atac. Oh! Îi primește o lovitură puternică. Este în mare dificultate și arbitrul îl numără din nou. În încălceala aceea a fost un pic mai clar Mavrodin și a reușit să lovească puternic. I-au tremurat parcă picioarele lui Popescu. E numărat deja a doua oară. Arbitrul îi face semn să vadă dacă poate continua lupta asta. Nu cred că este încă foarte clar în idei. El se aruncă în atac, dar riscul este mare. Mavrodin forțează. Știe că poate încheia meciul aici. O contră și totul, o contră bună și totul se poate închide aici. Îmi place că Popescu are inimă de luptător. Din nou primește lovituri și este numărat, lăsând brațele jos. E o neglijență teribilă din partea lui Alexandru Popescu. Eight.
Fight! Stânga și intră din nou în ritm și prinde bărbia adversarului. Popescu e practic zdruncinat acolo și arbitrul trebuie să oprească lupta asta. Pentru că omul stă în picioare din greșeală, aș putea spune. El încă stă și încasează pumn, picioarele îi se clatină. Arbitrul trebuie să oprească lupta asta. Pentru că poate fi periculoasă. Atenție! Omul trebuie oprit aici. Fără numărătoare, trebuie oprit. 5, cred că în ochii lui 6, nu mai se vede 7, acea luminiță, că ar fi conștient în ceea ce se întâmplă. Trebuia să facă asta arbitrul, măcar cu jumătate de minut mai devreme. Victorie meritată pentru Mavrodin. Alexandru Popescu, răvășit în ring. Așteptăm decizia, dar ea e simplă aici. Iată ce dreaptă încasează și de acolo totul devine un vis urât pentru el. Aici e cea de-a doua numărătoare, aici e cea de-a treia și de aici arbitrul trebuie să intervină. Tot ce a urmat au fost niște lovituri care nu mai trebuiau primite de Popescu. Victorie clară pentru Mavrodin. Sigur, așteptăm decizie. Ladies and gentlemen, this bout comes to a conclusion in the second round. Your winner by technical knockout, Fabian Blue Corner. Knockout tehnic, Valentin Mavrodin câștigă așadar o victorie frumoasă. Adversarul său serios, druncinat, o luptă mai mult decât interesantă. Bine, băi!